Daniela, rămâi puțin pe scenă, rămâi puțin. Rămâi puțin pe scenă. Unde ai mai fost? Ai fost tu la vreun concurs până acum, la un concurs național de folclor? A fost la mai multe concursuri, nu le mai știu numărul. Atât a fost să spun că ești o fetiță foarte, foarte talentată, iar când va fi să mă căsătoresc, cu siguranță vei fi prima invitată pe lista de artiști. Felicitări! Cânti foarte, foarte frumos! Aplauze, felicitări părinților și, bineînțeles, celor cei care te pregătesc. Merită toate aplauzele și toate cinstea. Mulțumesc din suflet, coboară de pe scenă.